Hai să rubeți și bine v-am găsit la un nou episod de Ark Survival, suntem pe serverul de Ark Eternal. Din câte puteți vedea, sunt mai multe chestii în bază. Ce s-a întâmplat? Eu am fost plecat și mi-am luat raid. Din greșeală mi-am luat raid, că am vrut să raideze pe băieții ăștia și și-au luat ei raid. Da? Și-au făcut ei baza în spotul meu și au zis că să mă bage în tribul înapoi. Așa că au făcut baza înapoi și chestii de genul. Faza e că ei sunt mai avansați, știu să joace jocul ăsta ca lumea, Eternalul. Și vedeți că au chestiile astea, cerestea lor ăsta și ăsta și de făcut. Dar astea alte, mai ales ăștia, nu știu ce fac. Nu știu ce ăsta ăștia. Bun, asta am văzut că e foarte faină, e Caterinca animalul. Deci, dacă vă place seria și vreți să continuăm cu încă 5 episoade, pentru că o să vrem să terminăm Eternalul și Primalul. Primalul o să terminăm pe live, Eternalul o să-l terminăm pe episod. Dați acolo pe butonul ăla de like, să facem 130 de like-uri sau 140. 150 e destul de greu, dar putem, știu că putem 150, dar 140 de like-uri, așa că apăsați butonul ăla de like ca să continuăm cu seria și să vedeți cum o să batem boss-ul. Cel mai puternic boss de Eternal și pe live o să batem cel mai puternic boss Primal, cred că ceva de genul Piconul sau cum se numește, ăla e destul de OP. Și o să-i tăimuim, nu știu ce animal care se poate tăimui pe serverul ăsta, ceva gigantic, dar nu astăzi, pe live. Live o să fie făcut joi, joi după masa, seara, pe la 5, 6, acolo 7 seara, pe ora aia. Așa că, dacă vreți să continuăm și să vă uitați așa și nu știu ce, dați acolo pe butonul de like. No, hai să începem. O să, astăzi, episodul de astăzi, o să dăm ceva tame. La bază nu mai trebuie să lucru. Nu mult, ar mai trebui să fac niște turete și să fac și niște gronci și să se le pun aici, pentru că e cam gol, uitați-o. Aici în stânga, ceva de genul aici e destul de gol, deci mai trebuie niște turete. Chiar dacă ce că dau instatoretele, nu prea contează. O să mai pun și eu și o să farmăm puțin de astea gloanțe, neapărat, la heavy-uri. O să lasă să pun și de astea. Uite că primează și băieții. Și afară scurăși ce îi. Ah, nu e nimic pe afară, bun. No, cam asta o să facem. Astăzi o să batem și niște boși de așa mai puternici. Și hai să începem. Uitați-vă ce am găsit. Doedicrusul ăsta care farmează tot. Îl știți. Știți că am văzut să-l temuim Stego, numai Stego nu se mai spawna. Și hai să vedem cum farmează ăsta. Ăsta aș fi vrut să-l fac și eu pe server. Mă știți că nu l-am găsit nicicum. Hai să venim să dăm într-o piatră, să vedem ce materiale din... Uitați-vă aici, sunt multe pietre, ia. Uitați-vă acolo, vedeți? De toate farmează ăsta, mamă. Ops, mamă, n-ar mai trebui să farmezi nimica. Sement, silica, obsidian, gemuri, element dust, deci mult element, black pearl-uri, mamă cât farmează, mă, le putem și crafta în el. Uite că ia, dăm, uite și metal, vedeți că și metal de pietrele astea și flint, și cristal, tot ce e important farmează. Uitați-vă acolo, bă, n-ai cum. Și blood de ăsta, bă, că farmează, dino blood. Chestia asta, a, mutagel nu prea contează, element, mult metal, sement, deci, bă, doi de ăsta dacă l-am apucat să-l fac, făceam treaba foarte bună. Acum farmăm acolo puțin. Sunt trebuiască, dacă v-am spus că vreau să pun niște turete și chestii de genul, să fac și niște gloanțe. A, dar nu cred că farmează wood. Charcoal, vreau să zic. Dar văd că poți să faci gunpowder în el. Cu spar powder, flint. A, dar nu merge să faci. Terra Nova, deci, nu știu ce e Terra Nova, o să aflăm și noi în episoadele de... În episodele viitoare. A, și cred că și astăzi poate aflăm. Nu știu ce boss vor să batem băieții. Băieții vor să batem un boss și să temuim astăzi unul. Așa că să stați până la sfârșit de live, că să temuim un boss. Nu sunt la live, de episod, că temuim un boss astăzi cu băieții. Vor să facă neapărat un boss pentru clip. Și să, adică, batem, cred că o să batem mai mulți boss. Și episodul de mâine o să batem, o să terminăm Eternalul mâine, cred că Eternalul sau Primalul. Una dintre cele două termină mâine. Bun, da, să-mi iau materiale. Să mă duc să le pun la ăsta, vreau să văd ceva. Mă scurios de o chestie, cât charcoal îmi dă copacul sau cât wood. Uite, mă și zici ce să iau. Bun, ia să vedem cât îmi dă. M-a dat ceva wood. 3000, bă, nu-i rău. Ar trebui să-l luăm deocamdată. Trebuie să-l luăm. Uite, acolo sunt mulți copaci. Mă duc în partea aia, că e mai aproape. Mă duc în partea cealaltă, că e mai aproape.
Stomn aici cu somnul chiar nu-i problemă și flint-ul și astea. Sement cât am? N-am așa mult, dar am flint mult. Nu contează că facem de toate. Așa că mă pun acum să farmez puțin. Acolo să avem niște farm. Și să nu uităm de doiedul ăsta pentru seriile următoare să-l facem și noi, să-l avem. Pentru că n-am știu că... Adică n-am știu unde să-l găsesc prima dată și acum văd că cât o pelie. Adică n-ar mai trebui să farmez nimic, ar știți că tot merge la farm. Cu ăsta nu mai ieșeam afară, deteam câteva click-uri și era aveam de toate. Bun, așa că mă pun acum să farmez și revenim. Deci am revenit și am format astea. Mai am aici și stone-ul. Se farmează foarte lejer cu animalul ăsta, n-am crezut că să fie așa broken, e foarte broken. Deci se merită să te imiți unul de ăsta mai ales la început și faceți toate chestiile cu el. Adică gândiți-vă că nu mai farmați și pe doi îl puteți pune să-l farmeze singur. Că are metoda aia să farmeze singur. Îi faci o cușcă undeva lângă pietre și îl lași să farmeze acolo. Bun, haideți să facem acum turetele, gloanțele astea. Ca să închidem asta. Vreau să fac că aici tot wall-ul ăsta nu e cel mai grozav wall, dar nici cel mai bun nu-i, nici cel mai rău nu-i. Putea să-l facă puțin mai în spate, asta e prea în față, nu contează, lasă-l acolo. No, haideți să stați stone-ul în el. Trebuie să bag lemnul în ăsta. Mamă, dar metalul nu le trebuie la băieți. Un tech forge de ăsta, charcoal cred că le trebuie, dar păi am făcut eu. Bun, dă să bag... Unde se bag flintul? În ăsta se bag, mamă, ăsta face... Știu că vor să facă instant meat, dar n-am idee cum se face sau așa. Văd că au în astea toate puse. Dă să îi pun flintul aici. Flintul. Și cementul. Uite așa. Și să fac eu niște heavy-uri. Electronics, a, silica. Electronics. Aici trebuie să aduc tot silica-ul. Că doar n-am format degeaba. Nu știu ce face Tormi Dragon-ul ăsta. Ce face ăsta oare? Stare curios să văd cât damage dă. Dar văd că... Mamă, mi-am găsit armură. Dă-o aici. Că nu mă supăr. Mai găsit ceva armură pe aici. Nu mai găsesc atât, atât a fost. Bun-i. Nu contează, bun-i. Pune pe noi. Așa. Bun, hai să luăm silica-ul de aici. Uite așa. Și mergem să craftăm acum electronicele. Să fac heavy-uri. Și mai trebuie să întreb ce trebuie mai sope. Așa că până fac eu toate chestiile astea, o să revenim direct când o să le craftez. Adică să nu așteptați degeaba, pentru că electronici durează să se facă. Nu se facă așa ușor. Așa că revenim. Am revenit și uitați-vă ce am făcut aici. Autocrafter. Știți cum funcționează toți, cred că nu? Așa că luăm autocrafterul și îl punem, uite aici. Mai trebuie să fac un replicator, cred că, sau, ia, da, un replicator. Să facem, nu avem polimer, e bun. Trebuie să merg să farmez niște polimer. Hai că revin, pentru că farmez polimerul și o să vedeți cum folosim autocrafterul. Am revenit și uitați-vă ce am făcut aici. Autocrafter. Știți cum funcționează toți, cred că nu? Așa că luăm autocrafterul și îl punem, uite aici. Mai trebuie să fac un replicator, cred că, sau, ia, da, un replicator. Să facem, nu avem polimer, e bun. Trebuie să merg să farmez niște polimer. Hai că revin, pentru că farmez polimerul și o să vedeți cum folosim autocrafterul. Am primit de la băieți ceva chestii și mă uit să apăs pe ele. Hai să vedem. Am luat o bufniță. Asta da, asta scrie bine unde le bag. Nu pot să ies? Nu pot. Bun. Am primit ceva bufniță care nu știu ce face bufnița asta, dar pare destul de interesantă. Hai să mergem afară, să le spawnăm. Să vedem ce e asta. E bun. Bă, m-a furat animalul, bă. Mamă, dar urât face, bă. Auzi că evoluează ăla. Asta. Mamă, dar ce s-a astea? Băi, ce sunt animalele astea? Trebuie să-s curios să văd. Ce face ăsta? Ce e ăsta, băieți? Mamă, cum arată? Auzi ce sunet face.
ăsta să... Ia și ăsta alt. Ăsta e Terra Nova. Uitați-vă Terra Nova, de care te-vă zis. Deci ăsta e Terra Nova. Mamă, cum arată, în ce stil. Trebuie să facem o poză de thumbnail cu Terra Nova 1. Trebuie să mă întorc și să fac, uite, așa. Așa. Bun. Perfect. Am făcut poză și cu Terra Nova. Uu, deci aveți și Terra Nova. Lasă-mă, nu știu cum ajung să faci chestiile astea, dar... Băi, ce o jucătare mult, știți? Și de-aia au ei așa ceva. Ia, ce face Q? Ui. A, Q numai urle. Am crezut că am făcut ceva. Bun. Și... Hiro... Deci, că ăsta evoluează. Asta ce că evoluează. Acum evoluează el. Aaa! Cu Raumit. Cu carnea. Cu... Raimit. Hai să punem niște Primit, să vedem cum evoluează, că-s curios. De unde e Primit? Mamă, dar urât face, mă. Stai să iau... Mamă, dacă te-aș prea iau animalele astea. Nu se bug speed. E bun un punct în HP. Stați să-l iau, că urât face. Hai, a băgat el Primit. Uite, dreze ceva până evoluează. Deci asta o să lăsăm acolo să evolueze și pe ăsta. Ăsta și-l evoluează. Nu, ăsta nu evoluează. Dar ăsta, cu ăsta știu că poți să zbori. Băi, nu zboară. Hai mă, zbori. Uaiaiai. Mamă, stai să venim până afară. Dar cum mai făceam, că nu mai știu să fac aia. Apă, C. Bun. 5 milioane de damage de ăsta. O să primi de 5 milioane de damage. Stai că-s curios să văd cum zboară. Adică cât de mult sar cu el. Ia. Ai, ai, ai. Bă, dar nu zboară. Așa. Că? Mamă, că... Păi, uitați-vă acolo. Ai, ai, ai. Mamă, cu tamă. Și dacă dau că? Păi mă duc. Mamă! Mamă, nu mai am primit să bloca jocul. Mamă, cum zboară animalul ăsta. Peste cealaltă lume. Ai, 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 cât de OP. Ai, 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 stai să văd. Stai să dau un spray, double, ia și mergem acolo. Stai-ți-o acolo. Nu, mamă, cum... Na, m-am dus pe cealaltă lume. Am și omorât nu știu câte animale. Fai, că nu știu cum să ajung înapoi la bază. Ia. Ne ridicăm. Dăm un double space și apăsăm C. Și acum ar trebui să ajungem. Double space. C încolo, C încolo. Gata, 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 gata. Mamă, cum zboară. Dați-vă cu animalul ăsta. Uitați-vă acolo. Apăsăm C. Acum C. Nu mai apăs C. Ba, apăs C puțin. Gata, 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 gata. Mă duc. Bun, cred că am ajuns înapoi la bază, am ajuns? Am ajuns pe dracu. O să dau aici C. Așa. C. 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 Gata, băi. Așa, gata, sunt eu la bază. Uai. Mamă, cum... Mamă, dar cât damage? 6 milioane damage de... Vezi că dă 5 milioane damage așa și vezi că Cloud Slayer-ul ăsta evoluează. A, uite, și bufnița aia evoluează ce mi-or dat-o. Nu știu, dar asta e cea mai tare chestie ce m-a putut da... Animalul ăsta. Mamă, cât OP îi. E prea OP. De să merg în jos. În partea cealaltă. Damage nu iau bine că nu există falling damage. De să merg la bază. Unde e baza? Aici pe undeva, nu? Da, bun. Mamă, păi da, gândiți-vă că dacă ești într-un fight și... Deci pe capa care să-l pierzi. Păi te urci pe ăsta și te duci în cealaltă lume. Bun. Stai să mergem acum. Am făcut și turechile. Le-am spus la băieți să mergem să facem la autocrafter. Așa că am făcut autocrafterul. Ăsta e... Cât o evoluat până acum? Aproape complet. Și bufnița asta evoluează. A, dar nu știu cum. Nu am bufnița asta. Ce evoluează? Ăsta evoluează. Ăsta evoluează oare? Nu știu cum evoluează, dar evoluează el cumva. Level nici nu trebuie să-i pună ăsta, cred că. Bun. Am făcut electronicile aici și acum o să mă bag cu ele în workbench-ul ăsta. Nu, unde am pus workbench-ul? Aici. Cred că n-avem polimer, mă. Cred că trebuie să merg rapid să fac niște polimer, nu? Tu...
Astea sunt ce trebuie să le facem. Și... ia, pot să fac una? Nu, n-avem mangler gel. Ce m-a dat? Asta știu ce face. Asta știu, cred că știu și eu ce animal e. Că mi-a văzut picunița. Ia. Pe ăsta știu. Asta nu știu că e velul ăsta. Dacă e broken ca dracul. Auzi, s-a dat de deja structuri. Numai trebuie să fac de ăsta neapărat. Cum se numește? Soul. D-astea așa. Una de-asta. Și 5 de-astea sau 6. Așa. Trebuie să mă scamez niște polimer rapid. O să mă duc cu bufnița asta. Vreau să o iau. Ăsta nu știu dacă evoluează. A, ăsta evoluează sau? Nu știu, de să-l iau. Și pe ăsta. Și pe ăsta-l iau. Așa. Și de să le... Mamă, stai că zbor. Mamă, mai zbura, mă. Stați să pun... astea, să le pun... Am luat bufnițe, să le pun bufnițe, perfect. Trebuie să le pun în ceva, să-mi fac un structură. Trebuie să văd ce structură să fac. Uite, mi le pun în boxul ăsta. Îmi fac un box de ăsta SS. Deși există ăla cu soul-ul, nu prea contează. Să-mi pun boxul aici. De la fază, care era bufnița acum? Era Nova, clar nu el, nici ăsta că e Velo. Asta îi... asta e, uite. Bun. Hai rapid să mergem să facem niște polime, mi s-a blocat jocul. Nu știu ce face așa urât. Dragonul ăla face așa urât. Nu se merge de aici, că face urât dragonul ăla. Bă! Unde e la ce evoluează? A, dragonul evoluează. Ăsta evoluează parcă, nu? Da, mai are puțin până evoluează. Așa că hai să mergem, stai să-mi iau un teleporter neapărat. Da, sunt teleporter de ăsta. Și hai să mergem acum, o să stăm să fac și ceva iteme în hotbar, dar o facem după, acum vreau să fac baza, vreau să fac neapărat urechile aici și revenim după ce facem niște polimer, pentru că durează mult. Dar o să revin să vedeți cât de mergi de... Am revenit, am format anglerfish de-astea. A, mai trebuie să arunez o chestie, am uitat. Trebuie să mergem la bază. Mai trebuie să farmăm, cum se numește, polimer, că nu prea avem. Așa că merg, uite, am așa 700 polimere în ăsta, aparent. Nu e suficient. Mai trebuie să merg să refarmez puțin. Două secunde, să iau polimer. Bă, m-a luat polimerul. Unde e polimerul? Mi-e sperut polimerul din ăsta. E bun. Las că merg să căutăm polimerul. Am găsit un pickaxe de ăsta. Cristal de ăsta, foarte OP. Unde mi-e polimerul, oare? Aici mi-e polimerul. Nu e aici. Bă, ăștia m-au luat polimerul, mă. Polimerul făcut de mine. M-au luat polimerul. Bun, văd că a făcut el aici polimer. Mai mult, nu, nu a făcut polimer. A pus obsidian, ba, a făcut 5000. A meu, îl trag pe dreapta, el m-a luat polimerul, îl dau și eu pe dreapta. Bun, trebuie să pun aici asta. Stați două secunde că poate îl trage iară. Să pun astea aici. Gel, nu, turet. Turetele astea. Așa, polimer. Așa, trebuie să fac vreo 50 dacă pot. 50 am făcut, perfect, ce m-a aruncat. Poțiuni de astea care se fac aș pui instant. Le punem pe 3, astea ar trebui să le aruncăm de aici, nu pe mine le trebuie. Un topor cristal dacă ar avea. Stai să ne întreb. Trebuie să vedem câte trebuie eu să fac. A, s-au făcut tot instant, mă? Tot instant s-au făcut. Bun. Merem să le punem. Trebuie să văd gloanțele. Oare cu ce trage? Cred că... las că văd acolo. Stai să spui, unde e dragonul? Uite-l. Ar fi trebuit să evolueze. Ce face chestia asta? Nu știu cum evoluează. Ai, trebuie 3 de-alea, deci mai trebuie să ne facă 2 și după Eternal Kibble și Eternal Alpha Kibble cred că trebuie să le craftez eu. Bun, să-ți două secunde. Să mergem aici. Să pun turetele. Două secunde să mă duc sus.
Bă, dar fi o piesă prin și texturete. Stai să văd ce texturete avem. Nu am sigur, așa. Bă, se blochează aici jocul în ultimul hal în locația asta. Ia să uitați-vă acolo. Oare de la cioara asta ce am pe spate? Gata, și-a revenit. Nu și-a revenit. Ceva se întâmplă, nu înțeleg ce se întâmplă. Stați două secunde să luăm niște pumni. Bun, cred că și-a revenit. Bun, nu și-a revenit complet, dar și-a revenit. Trebuie să fac niște texturete, dar nu știu dacă îți bune aici texturetele. Tec. Trebuie să văd ce turete mai ales. Tu... Nu putem. Nu putem face texturete. Ia, pot să fac? Pot să apăs pe astea? Nu, nu pot să fac. Bun. Bine. Ce mi-a dropat? Aha, toporul. Da, să mergi rapid să fac, să pun alea, dar nu-s degeaba. Să pun turetele astea. Stai 2 secunde să urc. Uite așa, hai mai sus, mai sus, mai sus, mai sus. Bun, și trebuie să le pun, trebuie să mă pun aici în poziție. Aici asta trebuie să vină așa. Și distanță minimă între ele, neapărat să tragă turetele toate. Ceva de genul. Așa. Așa că iară facem un mic wall aici. O leacă mai în spate. Și stai să fac, o să farmez gloanțele pentru el. Uite așa. Bun, două secunde. Da, să merem înapoi. Uite aici. Așa. Da, să pun toate astea. AP-urile, nu știu dacă sunt așa OP. Ei au zis că sunt OP AP-urile. Nu primerul. Stați așa două secunde, să pun astea. Așa. Și după asta, o să mergem să temim un animal nou, destul de rogă. Deci să punem, o să mergem să facem un animal OP. Foarte broken, cred că Bacon, Grifon sau ceva de genul, foarte OP am văzut. Aia trebuie dată. De pick up la aia, de pick up. Nu e de pick up, e bun. Uite, așa. Cred că atât o să fac aici, ca să zicem pentru player tureta. Cum au zis, cum au zis ei. Ceva de genul să fie aici. Și trebuie cât mai sus, mai trebuie să fac niște de-astea. Cum se numesc? Niște de-astea. Cum se numeau? Hashframe-uri, așa. Hashframe-uri. Hai să fac niște hashframe-uri rapid. Și după ce fac hashframe-urile. Mamă, stai că s-a dus animalul cu mine. Să fac niște hashframe-uri și să pun turetele ca să tragă direct în player deasupra lui. Ca să nu... Să nu aibă șansă să reziste. Hashframe-urile, atât să fac hashframe-urile normale. Nu giant... Astea soare. Trebuie să văd. Astea sunt alea normale. Da. Uite, mă întreb dacă vreau să deblocăm tech-ul. Hatch frame-ul. O să deblocăm și tech-ul. Da, să iau astea. Trebuie să-i scriu. Da, prima dată facem Grifon. Să facem Grifonul ăla, să vedem cât dope e, că stare curios. Mă stai să mai pun astea și mergem, o să merg cu el să văd ce trebuie să facem și toate chestiile astea. Stai să mergem în sus. Mamă, cât sare animalul ăsta. Să punem în colț aici. Unul aici, unul aici. Bun, două în colțișorul ăsta și unul mai la dreapta ar trebui. Mamă, ce-au pus ăștia pe aici. Uite, unul aici, așa. Bun. Și aici. Și aici o să vină. O să vină așa. AP-uri și tech-uri, neapărat. Tech-turete. Adică aici o să vină, uite, așa. Și între ele o să fie o tech-turete. Ieșim și afară, că dacă vine cu skeleton golem, ne dă o piatră și ne sparge. Auzi, trebuie să facem și afară.
Da, stai să punem astea, o să facem și afară, numai nu astăzi, episodul de mâine. Episodul de mâine vreau să facem chestii pe afară. Uite, asta aici și asta aici. Bun, perfect. Cam așa îi wall-ul. Adică cam așa arată. Nu-i rău, nu poți să dai rush că mor de la AP-uri. Astea primer, astea verzi pentru... cum se numește? Pentru... animale și alea albaștri pentru playeri. Bun, o să facem și niște gloanțe, mai las că facem după, sau o să farmăm noi gloanțele. Acum mergem să facem grifonul cu Robert, să vedem ce facem cu... adică ce o să fie grifonul ăla, că e foarte faină, foarte OP. Așa că revenim după ce văd ce trebuie să face și chestii de genul. Așa, acum face Robert pregătirile astea și au zis că e o șansă, uite-ți aici, e o șansă de spawn. Nu știu cât la sute să ne dea grifonul. Dar poate să ne dea megapeticul sau meso, nu știu ce e ăla. Cred că e de ăsta, mic. De la mare, cred că, sau nu știu ce e. E ceva el, dar vedem. Bun, acum văd că craftează el chestii de genul ce mai are pe aici. Am adus eu blood, dar cred că îi trebuie mai mult. I-am adus una vreo 10.000 sau pe acolo. Nu, trebuie să punem turetele în ăsta. Așa, mamă ce lag s-a făcut pe server. 125 ping, că o craftat el oare de aia? Nu, că nu o craftat el. Bun. Ce face chestia asta? Eternal Resource. Eee, aici face resource. Lol, se face ușor? Nu, se face tot la fel. Cred că elementul, nu, nici elementul nu se face. Bai, de nu se face. Așa fac ăștia elemente, dar n-au baterii. Deci văd că fac chestiile astea, lava rock. Trebuie 45 de lava rogue, trebuie să-l batem. Deci o să batem un lava rogue, o să batem un boss acum. Iar apoi e șansa să se spuneze grifonul. Și cu ce bat? Trebuie să văd pe ce animal mă urc să bat, aia e faza. Trebuie să-i pun la ăsta damage. Doar nu-i degeaba pe spate. Numai damage îi bag și puțină stamina. Dar rest numai damage îi bag. A, cu Terra Nova o să-l bat. Bun. Bine de știut. No, stați să iau ăsta. Și boxul meu, unde e boxul meu? Bă, mi-a luat boxul, mă. Aici a fost boxul meu cu animale și l-a luat aparent. Bun. Cred că l-a pus aici. Sau? Terra Nova Tamed, ăsta-i. Deci cu asta trebuie să bat eu. Da, să-i pun niște puncte. În ce ar trebui? Da, să-i pun puțin HP. Și damage. Numai că încă e slab. Ai max XP. XP. Cum se numesc poțiunile? Oare? Da, să văd cum se numesc. Astea pentru admin. Dar le poți cumpăra? Nu, nu le poți cumpăra. Bun. Aici sunt resurse, blood-uri. Level, max potion. Aha. Cât costă? Mamă, dar costă 300, costă ceva. Dar le luăm, nu? Hai să luăm. Să punem în ăsta, să vedem ce level îi dă. E care levelul maxim pe el? Cât e? A, nu e așa mare level, asta se poate face rapid afară, lejer, adică. Trebuie să pun câteva puncte în HP. Restul damage. Nu mai, nici nu mai damage-i bag. Acolo să aibă puțin HP să nu moară. Bine, că ci că oricum moare instant, da. Trebuie să văd. Aha. Asta știu, știu de Eternal Boss. Deci în asta o să-l batem. Și mi-ar trebui ceva de... Asta merge și pe el? Da, cred că... Dar îi dă instant HP sau cum îi dă HP-ul? Nu prea să îi dă HP rapid. Stai să cobor de pe el. Dă-mă o poțiune de HP, dar am în bufniță, dar nu știu unde e bufnița. Cred că... Aha, uite, aici, da, aici e bufnița. Bun. Mai, era să blocați. Bă, locația asta e retardată, că se blochează continuu partea aia, numai, dar numai partea aia. Bun, de să iau un primer la șpe de asta, de să iau două, să le am. Să le pun în ăsta să se facă. De asta.
Îi dăm una și ar trebui să se facă instant. Da. Bun. Deci pe ăsta am full HP. Trebuie să iau primal-ul și să-l iau în bulă. Bun. Așa. Și acum aștept să se crafteze asta și revenim când îl spawnăm. Că mai durează puțin. Cred că mai puțin durează. Auziți că animalul ăsta îi dă insta-kill la boss. Așa că îl trimitem la bază și aruncăm ăsta la alt. Unde îi? Ăsta. Așa. Și haide să ne pregătim să-l facem. Dar nu știu ce face animalul în general. A, văd că dă cu ceva foc în dreapta-ul. Hai să spawneze, să-l vedem. Am HP, dar nu pentru mine am HP, pentru ăsta nu prea am. Deci trebuie să-mi dau astea de HP continuu. Dacă încep cu două. Ce-o dat? Eu mie mic la ratez. Nu de altceva. Nu, că nu știu cum zboară și așa, știți? Bine, dacă se spawnează griponul aia, că m-a spus că e o șansă. O zis băiatul că e o șansă să se spawneze. Acum nu știu cât de mare e. Na, vedem. O să vă cât o pe Terra Nova-ul ăsta. Vedem acum dacă murim instant, dacă nu. Hai, spawnează-l. Să vedem ce animal batem. Măcar avem acum așa o poză thumbnail. Auzi, că nu e așa OP. Dar nu prea contează, pentru mine tot e OP. Auzi, dacă se mi-a zis, deci îs șanse, nu știu ce șanse, îs, dar ceva șanse, n-am idei. Vedem, acum. Deci o să ne dăm în spate, n-atacăm încă. Și așteptăm. Așteptăm să vedem ce se spawnează. Ia că-s curios, să văd ce edita mai, cât harta vine acum un boss de ăla. Stai să ne pregătim cu un print screen, că poate o să fie mai faină, dacă e mai interesant, e perfect. Spamat o piatră. Deci s-a spamat o piatră numai. Nu altceva. Piatra aia e boss-ul? Ce-i piatra aia oare? N-am idee, nu o fi ceva și piatra aia, vedem. Se spunează și stânga grifonul sau ce se spunează? Deci se spunează, stai. La spawn mai mare. Așa, să se spunează în stânga mea grifonul sau ce se spunează, asta e să ia instamitul. Băi, ce s-a întâmplat? A, nu a luat instamitul să-l temuiască, ok. Bun, deci trebuie să așteptăm, nu știu ce-i piatra aia. Golemul ăla trebuie să-l batem noi? Sau? Sau ce-i aia? A, deci să-l batem pe ăla din față. Golemul. Piatra aia, cred. Care din piatra să... Care din piatra să fie și o să iasă ceva monstru din ea, ceva... Cât harta. Dar n-am spyglass, știți? Să văd cât de broken e sau chestii de genul. Stați două secunde să faci așa. Așa. Și altfel aș putea să văd așa, n-am cum. Mă stai că trebuie să vină iar imediat. Instant mitul care nu știu unde e, dar... Aha, asta a venit. No, hai să ne pregătim. Să vedem cu cine monstru ne batem. Că stare e curios. Poți să începi. No. Atât? Mamă! Ăla ea mai... Nu dă damage. Mamă! Nu dă damage ușor. Păi uitați-vă acolo. Ce-i aia? Și că ăsta dă mult damage. Aha. Dă mult sau dă... Complet? Că-s... A mea e pe moarte aproape. Ce să mai facem? Că... Stai, merge să dăm hit-uri în el. Adică mai apuc să dau hit-uri în el oare?
Dacă nu m-ar ataca ăștia. Bă, că el dă-n el, dar nu pot, că îmi dau ăștia slow. Gata. Dar nu mai am dat slow, mă. Creaturi mitice. Vreau să mă bag cu ăsta. Mamă, cât de mi-e ciudat. Bă, că l-ajut și eu. Da, păi, ce se dă? A, auzi, să fug. A, crezi că trebuie să ne batem cu el. Unde să mai fug? Că nu știu dacă mai apuc să fug, că uitați-vă ce-i pe mine. Deci, îl facem pe ăla să scăpăm de el, cred că. Cred că s-a spawnat ăla ce nu trebuia, nu? Cred că ăla ce nu trebuia să se spawneze. Uite, Roberto a murit, văd că. Păi fugi, John, fugi, dacă ești că fugi. Dar păi nu știu dacă apuc să fug de creaturile astea, care tot îmi dau slow. Auzi, trebuie să ne teleportăm la bază. Bă, ceva nu a mers bine. Dar oare ce nu a mers bine? Văd că i-am mai dat și la un foc, dar văd că nu prea dă damage focul ăla. Da, să dăm TP. Văd că și spawnați ceva pe acolo. Mamă, vine o gorilă. Oare ce face gorila aia? Nu trebuie să bate în gorila oare sau... N-am idee. N-am bătut în reținea boșii. Nu trebuie să bate în gorila aia. Să vedem ce îmi spune. Stai că sunt curios să văd, sau se temește. Dar uitați-vă cum arată gorila, nu arată rău. Deci la gorila îi dăm tame. Și pe... Nu știu ce piatra deasupra, deci pe gorila, la gorila îi dăm tame. Mai am văzut că s-o spawn și ceva animal, cred că e fix la cine nu trebuie să se spawn, eu fix la s-o spawnat. Deci dă-i în el vreo 2-3 ore. Aha, e bun. Stai să pup și eu de aici. Că pot îmi dea și pe neam. Deci ca să-l batem pe... ăla o să fie Armagedonul sau cum îl cheamă. Cred că ceva de genul o să fie pe live. Ăla o să, la ăla o să-i dăm tame. Deci să nu, să nu ratați live-ul. Ăla e animalul la care o să-i dăm, ma. Bă, nu-i bine, mă. Mă, nu-i bine că s-a spawnat ăsta lângă noi. Nu-i prea bine că s-a spawnat ăla lângă noi. Apoi eu v-am spus că eu pun la boss și așa n-am ajuns niciodată. Dar măcar, îi vedem măcar, nu? Măcar să-i vedem. Că ajungeam și noi în seria asta. Dar uite că m-am ajuns puțin mai rapid. Oricum, nici nu am pierdut nimic, adică gândiți-vă că... Acum mă puneam să bat, bă, vine asta după mine, mă. Acum mă puneam să bat și eu boșii. Numai, în episodul de astăzi băteam boșii, dacă nu l-am rage, știți? Adică începeam cu boșii, mă ajutau și băieții cu un Terra Nova sau așa. Și era perfect. Și făceam noi chestiile astea pe... Adică făceam și noi chestiile alea până la urmă, vă zic eu sigur. Dar... Dacă ne-au ajutat acum și dacă ne-au luat și raid, nu prea contează, oricum avem toate. Bă, dar se spawnează ăsta după noi continuu, mă. Bun, dă să fugim de el și... Cred că revenim când îl temuim sau nu știu cum revenim. Adică drează, cred că puțin. Dă să fug de ăsta, că văd că tot se teleportează după mine. Așa că revenim. Am revenit, n-am apucat să văd. N-am apucat să văd că am dat tame la gorila. Acum mi-am dat TP. Dar am dat tame la gorila asta. Mamă, cum arată. Mamă, mutați-vă acolo. Și asta nu-i OP, maimuța. Mamă, cum arată. Și asta se smerge și grifonă. Hai să vedem, să dăm. Aha, deci ăsta să-l facem pe live. Joia. Stai că-s curios să văd cât damage dă. Mamă, 85. E foarte OP, adică... N-am ce să zic. Păi de ce e așa slab ăsta? Așa, trebuie să-l batem și pe ăla acum? Aha, am, ok. Deci ăsta e slab rău. Ăsta e de formă numai. Cred că, ia. Eu am făcut aia, cred că da.
Stai ca scuze de ceva. Mamă, dar trebuia de damage, mă. Nici cu că unul de damage, nu, nu știu. Nu știu, funcționează, dar mi-o... Nu știu, aha, uite, spaniol, animalul nou acolo. Au să plec, m-au zis. Nu stai, că noi numai spectatăm în momentul ăsta, că... Și spaniolul, cred că, mai mare decât ăla, cred că o să fie. Bun, a revenit. Iar v-a spus că eu am fugit de animale, am fost bait-ul și ei l-au făcut. Uitați-vă cum arată. Deci ăsta e grifonul și vreau să văd cât OP îi. Hai să vedem cât damage dă. Ia. Ai, 70 de milioane. Și cu click dreapta o 5-6 și încă nici nu... Ba, e level maxat. Mai... X cu baconul. Oare cât damage dă? Stai să vedem. Ceva animal, uite șarpele ăsta. Mă, nu, păi, care un cooldown pe X, stai că-s curios. 50.000 damage pe acolo. Mie, trebuie să vedem, dacă luăm un boost, uite așa. Cât am dat? A, deci tot 70 de milioane, deci nu prea contează chestia aia. Vă că nu putem bate la albastru mare, a. Și pe ăsta? Nu cred că îl batem pe ăsta curând. Văd că mai e ceva aici. Cred că trebuia temuit ăsta. Nu știu ce explodează pe aici, ăsta explodează. Mamă, dar văd că buit. Stai că nu știu la ce de team. Putem bate, griful ăsta putem bate și boss-ul ăsta. Nu boss-ul ăsta, ăla albastru, ăla puternic și ne-a urmărit. Dar nu știu de ce s-a supărat ăsta explodează. Dar văd că îl cam atacă pe ăsta. O, Hristos, stați 2 secunde. O să batem acum ăsta albastru, boss-ul albastru, știți voi care. Trebuie să mergem să-l căutăm, cred că. Mă, n-am idee pe unde îi. Sau îl spawnează? Nu se omor pe ăștia. Deci cu câu o să-i bat. Ai, cred că e departe. Dăm un spikeless de la awesome. Punem un awesome spikeless în ăsta. Trebuie să-mi pune un awesome spikeless sau să mă duc să-l caut. Nu ai? Awesome Spikeless de ăla. Să văd cât HP are. Păi nu-l batem pe ăla, băi, ăla albastru. Cred că deblocăm tech-ul, dar... Aș fi vrut să iau Spikeless. Stai-ți dau o secundă, că eu mă duc să caut ăla până atunci. Da, unde îi, unde îi? Cred că punea de aici departe, l-am adus. Nu? Nu, nu aici. Undeva în partea asta, aici în dreapta l-am adus parcă. Nu? Nu mai am idee pe unde e. Pe undeva pe aici ar trebui să fie. Poate pe aici? Nu, nu, e pe aici. Ba, uite-l. Deci pe ăsta trebuie să-l bați cu C-ul numai. C-ul sau cu click dreapta? A, cu X-ul, mă. Ai, ai, ai. Am dat-o pe lângă el, e bun. L-am nimerit acum? Nu l-am nimerit, iară. Oooo, oh, Hristosul lui. Dă-i că mi-ai dăm un X. Încă. Ia uitați-vă, bă. I-am dat de trei ori, de trei ori s-a mișcat.
Bă, n-ai cum, n-ai cum, eu nu înțeleg. Dacă mi-ai dat un X așa. Hai mă, acum că stă pe loc. Așa, l-am nimerit? L-am nimerit. Bun, nu, stai să le ducem deasupra mea. Uite așa și să-i dăm. Uite așa. Și cam așa ar trebui să-l bat, cred că până... Până, bine, că până l-omor cred că durează mult. Numai stați să-i mai dăm. Uite așa. Dar nu prea-i dau damage, dau 60 de mii numai. Băi, uite-l pe ăsta, bă, fugi, bă. Bă, nu fi nebun. Stai pe mine. M-am așa să teleport la mine, de tot să-l țin în aer. Că dacă nu-l țin... Nu, ce, nu, nu-ți arunca! Ai, de capul tău. No, s-a dus. Mai fuge oare Robert de acolo? Aia e întrebarea. Da, că-i mai dau niște X-uri, da, s-a teleportat. Nu știu dacă s-a teleportat. Ba, cred că s-a teleportat. Nu, nu s-a teleportat. Văd că așa puțin damage. Stai să întreb. Nu. Bă, m-o da freeze. Fugi, bă. Fugi, bă, m-o da freeze. Nu mai zbor de aici, nu? TP, rapid. A, sunt teleporter, TP, ba. TP, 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 charcoal, du-te, du-te de aici, du-mă rapid. Du-mă de aici, lasă-mă-n pace. Era să mă omoare, cât HP mai aveam? Cred că o unghie de HP. Sau? Uite, ba, e full HP ăsta, mă. Mă, ăsta e full HP. Dar și-o luat damage mult, am văzut aia, dar... Dar... Trebuie să merg la bază. Să-mi fac una de aia de HP. Că n-am cum să văd așa. Stai să mă duc rapid până la bază. Merem până la bază rapid. 400 de milioane, ai de capul meu. Păi până îl bat pe ăla stau un an. Mamă, păi până îl bat pe ăsta stau un an. Vă știți, nebun? N-ai, e greu să-l bați. Bine, cred că deblocăm tech-ul. Lasă așa, că ăla până îl batem. Ne trebuie animale, cred că mai opresc. Îl trebuie să fim toți trei pe grifon. Deblocăm tech-ul. Deblocăm tech-ul și o să facem după astea, animalele astea, adică după o să-l bate, că e greu. Trebuie să fac n-asem teleporter, să vedem dacă-l batem pe ăla, dacă nu, că dacă-l batem atunci revin când e low HP. Adică să nu vă plictisiți voi la episod, că durează mult să-l bați. A, văd că nu-l batem, au fugit azi de acolo, bun. No, atunci revenim când ne blocăm, când batem băia de tech, boss de tech, așa revenim atunci. O să batem acum origin boss-ii. Am văzut că sunt 2 OP, adică sunt 3 OP, cred că deblochează tech-ul. Trebuie să-i spawnez și să-i bat. Mi bagă în ăsta sau? Deci uite, știți că niciodată nu ne-am bătut pe boss-ii ăștia, adică bine, am bătut ce găseam spawnați. L-au băgat în el sau? Asta mina potion. No, bun. Asta are HP, asta are un bilion HP. Asta tare greu moare. Bun, da să spawnăm. Cât HP are unul de la? 245 de milioane. A, dar bat lejer, mă. Păi spawnezi pe tăță, nu? Dacă spawnezi doi acum. Deci îi bați destul de rapid. Le dau spawn la toți deodată? Vă ce spune? Nu, le-am dat la toți spawn. Da, să-i batem rapid. Bun, l-am bătut, acum deblocăm tech-ul. Numai... Trebuie să batem și dragonul. Și cred că am deblocat tot tech-ul.
Hai mă. Nu mai fugi, gata. Și cred că dacă îi colectez îmi dau origin blood, dar nu îmi dau. Păi înseamnă că am full armură? Nu, am numai cască, e bun. Element și săgeți de astea de la ei. Și nu știu câte chestii de astea la alte. Cred că nu știu ce caută ăsta în ele. Ce să mor pe ăsta. Ce sunt astea? Armură. E bine. Asta e mai mulță. E bine. Mi-am mai pus una de asta. Trebuie să văd, buți, nu găsesc că nu, n-asta am niște buți. Aici am numai pantaloni, nu prea am trebuit pantaloni, buți mi-ar trebui. N-am nici aici, poate în monkey. Nimic. Uite bă că ăsta ce se uite în astea. Bă, ăsta mă, tot armura mă. Na bine, nu contează. Nu, acolo nimic, bun. Și, am bătut gros. A fost. Cred că cam asta a fost, adică cu boss-ii ăștia, adică avem tot tech-ul, nu? Ia. Tech. E tot tech-ul? Nu-i tot tech-ul, aproape tot tech-ul. Deci nu e ăsta. Vreau să îi fac la... Stai să vedem, mai batem ceva, dar nu știu ce batem, dar mai batem ceva aparent. Stai să vedem ce o să batem, că e destul de cross. Dați-vă la HP-ul ăsta, băieți. Deci noi o să avem unul de ăsta pe live, joi facem unul de ăsta, să știți. Deci să nu ratați joia, să intrați pe live, să facem unul de ăsta, uitați-vă acolo. Da, Armageddon e ăsta, nu, uitați-vă acolo. Hai de capul meu, că după o să fie animalul ăsta. Dar trebuie să dai în el, gândiți-vă că mai mulți aia noastră are 1 bilion HP și ăsta are 17 bilioane. Hai de capul meu. Deci o să vedem așa, bun. Stați rapid să merg aici. Să văd, trebuie să spawnezi iară ceva. Bagă-l direct în ăsta. Ia. Ce mă da mă? Aha, m-a dat imprint. Am imprint pe el. Aha, acum l-am făcut mai OP. Deci acum că i-am dat imprint, am zis să fie mult mai OP. Ia, cât de mici dă pe dreapta? 59, dar nu e la fel, dar nu? O, două leacă mai mult, de neanche de chiar 200, acum dă 400. Deci ori 2 tăt, cred că nu, și hit-ul 3 milioane. Nu, aia da. Bun, hai să mergem la bază. Hai să mergem la bază. Deci, nu știu ce sunt chestiile astea, ce facem cu ele, dar le pun în bază la băieți. Și vedem dacă mai avem ceva de făcut. Tot așa, bază. Să vedem dacă mai avem ceva de făcut. Deci, cam asta o pe astăzi. Ați văzut câte am făcut, am făcut mai mulța, da? Am făcut grifonul ăsta care e broken, cred că e cel mai broken animal de pe server. Am făcut și la bază, am lucrat aici la bază, cred că au și gloanțe turetele. Au puține gloanțe, dar contează că au, nu? Și avem și de tech. Și noi o să ne revedem mâine cu un episod mai blană decât ăsta, adică alți boss mai puternici, mult mai puternici și cu niște build afară. Uite, mâine, uite, auziți, mâine batem toți boss eternal, așa că să fiți pregătiți pentru că episodul de mâine o să fie teroare, o să fie cel mai faină clip, cred că. Batem toți boșii. Deci mâine terminăm eternalul, să știți. Și pe live terminăm primal fear-ul. Așa că mâine o să construim aici pe afară niște chestii. Stai să-l omorâm pe ăsta. O, lasă-l dată în pace. Deci mâine o să facem aici niște build neapărat. Și o să batem toți boșii eternal. Așa că eu am fost Shadow și ne-am data viitoare, băieții. Pa, pa.